Daniela Giorgi, institutrice, est la gardienne des traditions de Noël à Le Puch, dans les Maramuresh. Les collines de Chants de Noël, vous allez voir, sont incontournables chaque fin d'année en Roumanie. L'une de nos nombreuses sorties commence dès ce 11 décembre, à la fin des cours vers 13 h. Direction Tirgolopuș avec le chœur de Daniela. Alors on est à Tirgolopuș, au village d'à côté, à 12 km de Lopuș. Et donc le concours de Colinde aujourd'hui se passe dans cette église. Ivan, e bună. Bine v-am găsit? N-am auzit. Acum am auzit. Ei, furic, în țara Lăpușului ăștia mănâncă bine. Noi ia să vă aud, să cântăm tripăstori toți, dacă tot am venit, noi suntem mai mulți păstori, dacă cântăm tripăstori. Raza soarelui, floarea soarelui, și așa se sfătuiră. Haideți, fraților, să mergem, haideți, fraților, să mergem. Bine v-am găsit și ne bucurăm să fim din nou împreună după o absență de 10 ani. Un deceniu. Nu mai îmblăm cu cincinale. Acum de 2 ori 5. S-au demodat cincinale de domnul primar. Acum ce făceam în 5 ani înainte, facem în 10. Și tinerii din oraș și cei din localitate. Preasfințiile voastre, nu știu cum să vă mulțumesc, dar din suflet, că iată după 10 ani, iar afară eram cu Părintele Protopop, așa repede a trecut. Așa repede a trecut. S-a născut Hristos, Mesia din luminos, lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Mitite lumășețe, născute de lumășe, lăudați și cântați și vă bucurați. Cântați și vă bucurați. Care a fost la nașterea Domnului, să fie și casele dumneavoastră. La mulți ani! Doamna Tous les âges, les niveaux sont représentés, à ce qu'ils appellent un concours, car chaque chœur a droit à son diplôme. Il n'y a pas de compétition, il prime la participation. ce faceți? E bine? O tare mândroasă scrâșată. Bravo. Tare frumos.
Slobodara. Bravo! Așa, de trup! De trup! Hai să vă strâng pe tăți în brațe! Hai, hai, bravo! Nous changeons de lieu et d'espace. Dans notre campagne bretonne, les veillées remontent à plus de 60 ans, avant la télévision. J'ai la chance ce soir d'assister grâce à Daniela à ce genre de réunion, qui est aussi en voie de disparition à Le Pouch. Je vois qu'ils sortent des pelotes de laine. Domnișoara, ce face? Un desin? Ce face? Face cruci. Cruci? Ah, un cruci. Ah, elle fait une croix. Mă spuneți ce faceți? Vă spun, fac ciucuri la zadii. Dar stați că vă arăt ce înseamnă. Aici, aici. Ah, c'est pas chez... Aici. Elle fait la partie là de ce que vient de me montrer Daniel, elle fait un peu la partie du tablier. Ah là c'est bien, il y a des jeunes filles, hein. Elles viennent apprendre les techniques. Il y a un espoir qu'un jour Dana trouve quelqu'un qui prenne sa place et qui maintienne un peu les traditions. Da, ce faceți? Pardon, acela. A este, așa e și asta și asta la altă. Sunt într-o formă. Și se numesc zadii. La mine asta e șurț și asta e zadie, că e altfel. E altfel. Altfel. Bine. Elle me dit qu'il y a le zadier, donc c'est un peu le tablier de devant. Elle en a un devant et derrière, c'est pas le même. Și am și șurț și zadie. Ah. Și la fete e așa. Și fetele au șurț
Întoarce. Și zadie. Pentru o femeie Măritate. măritate și... Aia este după ce se mărită, că fetele îmblă așa cu roșu. Ah. Și după ce se mărită, cât e mai tânără, le mai ia acele. Alors, elle vient d'apprendre une chose intéressante, c'est que les tabliers qu'elle porte, par exemple, quand c'est rouge, ce sont que c'est des demoiselles, elles ne sont pas mariées. En revanche, là, c'est plus sombre, ce sont des femmes mariées. Ce sont des femmes mariées. Ia vedeți? Și ea are roșie ca fetele. De Dar ce? e zadie și înainte e zadie și în spate. Ah, pe e roșu. Roșu. Atunci, e domnișoara? E domnișoară. Ah, și domnișoara. Da. Dă de domnișoare. Și 6 de ani are bunii, 86. Elle a 87 ans, la dame que je suis en train de Ea filmer. naște 90. Oui. La mulți Elle a ani. encore Lele. Aici. foarte frumoasă. Drăguță. Drăguță. Reprenons notre périple dans des endroits plus insolites les uns que les autres. Gata, mergem la filmă? Hai, mergem așa. Alors aujourd'hui, ils vont chanter dans les collines, des collines 2 dans une entreprise. Taparo est une entreprise de Tirgolopouche qui travaille avec Ikea. Elle crée de l'ameublement, emploie plus de 1000 personnes et utilise aussi des sous-traitants locaux. Mon ami Jacob et son frère réalisent pour eux, à Le Pouche, l'habillage en tissu des fauteuils et canapés. Aceloraș s-a născut
Fiul Său cel Sfânt nouă pe pământ să ne mântuiască. Fiul Său cel Sfânt nouă pe pământ să ne mântuiască. O singură întrebare. Ați mâncat ceva astăzi? Nu se vede. Mare și să umblați la colindat. Și anul ăsta și vă așteptăm și anul viitor și la noi și în casele tuturor să răsune colinzile și gândurile bune în seara de Crăciun. Să aveți sărbători frumoase! Să vă rog să vă apropiați și să serviți un pahar de suc, cozonac, bine? De casa și din neoții cu mânat, să tâlpim lumini sat și femeile din pat să ne expulge la urat. Au aho, copii și frați, dați puțin și lumânați, lângă noi vă alăturați și cuvântul ascultați. Mâine anul se nuiește, plugușorul se pornește și începe a ura la casa colindului. Cum te prin o scade la cele 7 cu căscate? Mânați! La lună la săptămână și un plug cu apă mână și se duce ca să vadă, le-a dat Dumnezeu. Deci greu veselii de spicolii. Va spică vabe, va paica trei, amânați, băi! Dar venut de sa... Și-și luă cojoc mițoși și se întună pe toți. Și-și luă ciocanul în brâu și-și mai luă și un frâu și apoi iute alerga. Moara cu frâu lega și înapoi aducea. Și-o lovea în călcâie, o durea pe căpătie și dea cu ciocanul ușor, i-a susat pe masele. Murgutree potcovit cu potcove de colaj și cu cuie de cârnați. Zicea gazdă cea mai zice, noi de aici nu i-om duce, fără ciod, fără stinare. Supere să cât de tare, că de acele știm care. Care stinare? Unde? Unde-i scărnați? Bravo! Foarte fain! Foarte fain! À peu près tous les 2 jours pendant ces fêtes, le chœur de Daniela Giurgi était sollicité. Après l'entreprise, le jour suivant, une grande journée nous attendait à Baia Mare, la grande ville du département, située à 65 km de Le Puig. Alors on arrive à Baia Mare. La ville est située à 70 km de la frontière hongroise et 50 km de la frontière ukrainienne. Pendant la période communiste, la ville vivait de l'extraction minière des alentours et de la transformation des métaux. Le secteur entier a progressivement fait faillite et les mines d'or, de cuivre, de plomb sont maintenant inactives. L'industrie du meuble, le tourisme ont repris le flambeau de l'économie locale. Nous nous rendons à la préfecture de police. En fait, Daniela connaît beaucoup de monde. Et un ami policier a invité le chœur à se produire. Naturellement, dans ce genre de lieu, il faut mieux demander l'autorisation de filmer, ce qui me fut accordé.
Après l'accueil sympathique de la préfecture de police, nous reprîmes notre bâton de pèlerin, direction le centre-ville. Il est midi, le temps du repas. Le meilleur moyen de gagner son repas, eh bien, c'est de chanter dans une boulangerie-pâtisserie. Mesia ni s-a născut, Domnul cel fără de început. Noi cu drag aici venim, nașterea Lui să o rețin. Și acum vrem să vă întrebăm, slobodui să colindăm. Astă seară pe sfințit, mândră stea ne-o răsărit, mândră-i seara de Crăciun. Și noi după ea ne-am dus ca să-L găsim pe Iisus, mândră-i seara de Crăciun. Pe Fiuțul Mariei din cetatea Galilei, mândră-i seara de Crăciun. Zice-se că Maria din casă în casă umbla, mândră-i seara de Crăciun. Și nimeni n-o lăsa să nască pe Mesia, mândră-i seara de Crăciun. Terminons notre périple au centre commercial. Deschide gazdă ușa, că-am venit a colinda, veste bună v-am adus, tocmai din satul Lăpuș. Mesia mi s-a născut, Domnul cel fără de început. Noi cu drag aici venim, nașterea Lui s-o vestim. Și acum vrem să vă întrebăm, slobodui să colindăm. O, ce veste minunată, lângă Betleem se arată. Cerul strălucea, îngerii veneau, pe o rață curată. Nous sommes peu de temps avant Noël, un dernier concours. Nous nous rendons à 40 km en direction de Baia Mare, au village de Kopalnik, Mănăștur. Différentes écoles du département participent à ce concours. Sopra,
Cette jeune chanteuse fait partie du chœur de Daniela Giurgi. Mândra-i seara de Crăciun, văd o putea raiului, cât un fir al capului. Mândra-i seara de Crăciun. Profitons un peu avant Noël d'une accalmie dans les représentations, pour rendre visite à une dame qui a compté pour la préservation de la tradition et les coutumes à Lăpuș, Madame Laura Belli. Slobodui să colindăm! Deschide ușa, creștine! Deschide ușa, creștine! Sărut mâinile la mulți ani! Didier! Sunt bătrân acum. Bătrânul! Să se 10 acum. Didier, aici tu! Da, nu, la 2. Din toate noastre. E o plăcere pentru noi. Nu se face nimic, e Este pentru mine frumoasă din pădurea adormită. Dar de ce n-ai adus-o pe Marianic? Unde-i Marianic? Nu, cu fetele, nu ești aici. Pe fetele aia, Nu, 20, nu, dar Marianic e... Nu, mi-a spus que nu se poate... Vara se poate, cred. Alors c'est la rencontre, je voulais que ces deux gens se rencontrent, parce que ce sont vraiment deux personnes très importantes pour la culture locale. Et cette dame aussi, elle était importante pour la culture locale. Voilà, donc j'ai la réunion des gens qui ont fait beaucoup pour la culture roumaine en Roumanie et dans ce village de Lăpuș. Regardez comme c'est sympa. Là on a Ramona. Ramona qu'on a connue, elle avait 15-16 ans. Alors là, Laura est en train de regarder le film que j'ai fait en 92 quand il y avait les Français qui sont venus. Elle l'a jamais vu, donc je lui montre. În fața lui Medișan, în fața lui doamna Medișan, acum în timpul jocului. Domnul Medișan, vă rog frumos, știi cum era el cu... Alors on est en train de parler de l'époque là, donc il y a 27 ans, où Laura était vraiment la personne qui avait entraîné les danseurs, qui avait permis que ce jumelage se fasse, un peu ce jumelage, cette rencontre plutôt. Dansează ei, M-am văzut. Uite și eu joc, uite ea. Ăla era mai vechi. În 92, nu, dar ați adunat mai mulți adulți, tineri, și ați făcut grup și pentru prima dată în Lăpuș s-au cântat pe Valea Lăpușului pe două voci. Vă spun eu, asta sigur. Că era și un grupul dumneavoastră. Serios? Asta e că e prezentat, mamă, cu Ramona. Ți-ai minte? Că tu, Ramona, a fost prezentatoare în două. În limba franceză. Pozele. Crăpat de ciudă atunci, când am pus-o pe ea. Nu știi că... Dar știu. Da, dar o ieșit afară din sămână. De rând. Dar cine a ieșit din cămin? Ce emoții avea? Păi, Dar cine e aceea? Doamna Prințeasă. Laura a toujours eu une grande place dans mon cœur, comme celui de Marianne. Ce fut un réel plaisir de partager quelques heures avec elle et Daniela. Cine? Le 24 décembre est arrivé, la veillée de Noël. Le point d'orgue des colindés, chant de Noël, même si ces cérémonies commencent les 12 jours qui précèdent cette veillée jusqu'à l'épiphanie le 6 janvier. Les chants aujourd'hui traitent le plus souvent de la naissance de Jésus, la sortie de Bethléem, les rois mages. Mais l'origine des colindates remonte avant le christianisme. Les colindeux étaient en fait déclamés lors des grandes fêtes agraires, pour chasser les mauvais esprits et souhaiter à tous chance et abondance autour du solstice d'hiver. C'est pour rappeler cet héritage que certains colindatories se déguisent encore en chèvre ou en ours. La chèvre, annonciatrice chez les Romains de bonnes récoltes, l'ours, maître des énergies cosmiques,
et symbole de fertilité dans l'Antiquité. En roumain, le verbe a colinda signifie marcher en chantant et par extension faire un tour, parcourir du pays. Ce soir, les premiers colindatori seront les petits-enfants qui nous interpréteront de petites collines d'œufs autour de Jésus, puis des ados, des jeunes et peut-être des adultes qui parcourront le quartier de maison en maison. Astăzi, în ajun de Crăciun, gătesc Le salată. repas de Noël commencera par une salade de légumes aux œufs, une soupe qu'on appelle cholbă, des choux farcis, c'est-à-dire sarmalés, des kalnats, des saucisses de cochon, et aussi des gâteaux, beaucoup de gâteaux. De sărbătoarea Crăciunului. Ciorbă, acrișoară și fac așa, 60 de sarmale, 60 de sarmale. 60. 60 de sarmale. 60 sarmales, elle a préparé, elle me dit. Șnițele, 50. De 50 șnițele. Schnitzel. Ăla prin nou, dat prin nou. Șnițelul la austriac, ca și la austriac. Da, da, je sais pas ce que c'est, mais elle m'en a préparé 5. Cârnați, Colnats. cârnați vreo 3 metri. Costițe, prăjituri, 3-4 feluri. Pâine de casă sau Da. pălăcei. Et elle a préparé 4-5 gâteaux. Alors, je n'ai pas tout traduit depuis le début, mais je peux vous dire qu'elle a commencé 2 jours avant, comme elle a dit, que ce matin, elle ne s'est pas levée à 5 heures du matin, elle s'est couchée à 5 heures du matin, il est 9 heures du matin, elle est en plein travail. Donc c'est incroyable, voilà. Se zice ceva la Marianic acum? Marianic, ce este interesant și specific, sarmalele să fiarbă când vin colindătorii. Ah, Marianic, da. je t'embrasse, merci beaucoup. Pome, di cereale. E un Suica, nu, nu, e Suica. Whisky. Whisky? Whisky local? Whisky local. Ah oui, il va me servir son petit whisky local. Ah, il est fort, hein. Cum se cheamă? Pentru colindători, colaci, Colaci. colaci sau pupti. Poupe. Ah ouais, comment ça s'appelle? C'est du pain café d'Anna. Marianic, ça c'est pour toi. Mais le reste est bien, ça sent bon. Hein? Gustoasă asta. Cașcaval cu șuncă. Cu șuncă? Jambon. Non, șuncă e jambon. Șuncă, jambon. Cașcaval cu jambon. Ah, c'est très bon. Din ăla afumat ți-a pus, ăsta e afumat. Este afumat? Da. E Cașcaval afumat. Cascaval afumat. C'est du fromage qui a été fumé. Les premiers chanteurs vont être les tout petits. Encore une fois. Ils viennent par couple en général. Hein. Să vâneze căprioare, dom, dom, să înălțăm. Să vâneze căprioare, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Facă din pielea lui, dom, dom, să înălțăm. Veșmânt frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm. Veșmânt frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Ce frumos! Dom, să înălțăm. Ce frumos ai colindat. A cui copilul? Ia tot. Ia și ăștia alți. Și ia și dulcele. Eli, cu tine ești cu mami? Da. Nu vine, pulpule. Dar nu vine mama înăuntru. À partir de maintenant, les colindatori vont se succéder des plus petits aux plus grands jusqu'à tard dans la soirée. Să trăi, să înfloriți, ca un măr, ca un păr, ca un fir de trandafir. Tare ca piatra, iute ca săgeata, tare ca fierul, iute ca oțelul. La anul și la mulți ani. Așa. Începeți la început. Ca vesela, să trăiți, să întineriți, ca un măr, ca un păr, ca un fir de trandafir. Tare ca piatra, iute ca săgeata, tare ca fierul, iute ca oțelul. La anul și la mulți ani. Ui, fetele. Ai vist un Se cântă bine, hein? La Betleem colo în jos, cerul arde luminos, prea
faine sunteți voi, bravo! Foarte bine, bravo! Super frumos, bravo! Minunat, minunat! Foarte, foarte bine, Colinda, deosebit! Haide înăuntru! Haideți înăuntru! Mai faceți legătura odată! Gazdă bună și frumoasă, am venit la ta casă, să te colindăm frumos, de nașterea lui Hristos. Și acum vrem să te întrebăm, slobodă să colindăm! Slobod! Am venit să colindăm, veste bună să vă dăm, că în astă seară sfântă, toată casa să colindă. Asta-i seara de Crăciun, colindăm tot omul bun. Iată-ne tătucă sfânt și ne rabdă pe pământ. O colindă cât de scurtă, Dumnezeu Sfântul ascultă. Asta-i seara care adună multe suflete împreună. Fie binecuvântată. Rămâi gazdă sănătoasă că ai primit colinda noastră. Foarte frumos! Extraordinar! Foarte frumos! Mulțumesc tare mult! Bravo! Voci deosebite! Steaua sus răsare ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește, că astăzi curata, prea nevinovata, Fecioara Maria naște pe Mesia, naște pe Mesia, într-un loc vestit, Betlehemit. Eu sunt tirou din rodul împăratul, ca negra mâncăleca, sabia și sulița în mâna dreaptă la și flamă pe cap. 14.000 de frunci am tăiat, de la 2 ani în sus să sălteai și pe Iisus, de la 2 ani în jos să sălteai și prin Hristos. O tere, groaznică tere, decât domnia să mi se frângă, mai bine toate maicile să frângă. O rade, împărate, mii de mame supărate că ai făcut un mare rău negândit la Dumnezeu. Ai ucis nenumărați prunți sămani nevinovați, îngerii s-au speriat, Dumnezeu s-a înfuriat. Dăruita Dumnezeu, împărat în locul tău. Eu spun cu Dumnezeu, ascultați ce vă spuneți, nu luați prin cetate, să luați pe altă parte. Erou s-a pus în gând să ucide pruncul sfânt. De ce straiul estimat de mai bunea poruncă voi, dar și pe toți voi tea. Nu ne tea, nu ne tea, că avem o cântare. O ce veste minunată, de la Viflaim se arată, cerul strălucea, îngerul venea, pe o rază curată. Foarte frumos, băieți! Minunat! Mulțumesc, băieți, la fel și vouă! Avant, on ne donnait pas d'argent, on donnait des pommes, des noix et des collaches, des petits pains de Noël. Da, bună! Ascult! Oh, pătatini! N-am mă steaua! Ça revient. Et voilà. Non. Se duc cu vestea. Voilà.
Ăsta e spectacol de colindă. Ce frumos, foarte. Mulțumesc din suflet, băieți. Deci mi-a făcut surpriză Raul, m-a șocat acum, serios. Tu și colegul tău. Nu, colegi? Sunteți la... Vai, ce frumos ați colindat, m-am și pierdut la un moment dat. En revanche, vous voyez, il ne fait pas très beau ce soir. Hein. Il y a beaucoup plu, hein, le sol est très mouillé. Bon, les enfants passent de maison en maison quand ils peuvent, les parents les amènent en voiture. C'est pas l'idéal. Hein. Am pornit cu colindatul, haile, florile galbe și de-a lungul și de-a latul, flori galbe, flori. Și de mult și de puțin, noi îți mulțumim. Și de poarta omul, haile, florile galbe, inima să-ți bucură, flori galbe, flori. Hai gata-te-ne ceva ce ne lasă inima, și de mult și de puțin noi îți mulțumim. De puțin noi îți mulțumim. Hai gata-te-ne ceva ce ne lasă inima, și de mult și de puțin noi îți mulțumim. Că-i vremea umblatului peste vatra satului, popotecă de mătasă dintr-o casă în altă casă, să ne adune bun cu bun Sfânta Seară de Crăciun, că-i mai sfântă decât de la mulți ani cu sănătate. Carabone de Crăciun. Nu știu, e să găbeată, dar tu ești în voia. Bună seara! Așa tu trebuie să te apleci rău de pe de seara lui Crăciun. Bine ați venit! Haideți frumoșilor! Stau că e de voi, dacă îți dau... Să văd un băiat care ți-le fac în brațe. Mais demain, un autre groupe de colindătorii nous attend. Viv la ime, viv la ime, cum de n-ai primit în tine pe Fecioara Maria, să nască pe Mesia. Pat moale și scutece i-au dăruit vitele la venirea sa în lume, din vina ta Viflaime, la venirea sa în lume, din vina ta Viflaime. Slobod! Bună seara, gata aleasă, dacă ne primiți în casă, să ne dăm pe lângă sobă ca să stăm puțin de vorbă. Că așa e seara asta, să orăm la toată casa. Și în ochii cu băna să stângim câini din sat și femeile din față să asculte la urat. S-a sculat Maian, bădița Traian și-a încălecat pe un can învățat cu șaua de aur, cu nume de graur, cu frâu de mătasă cât vița de groasă. Urei tot de mătătrei, frunte și zicea cu pe. Spicul aurin, eram spic cât vreau, eram pai cât trestea. Ia-mă mânați, măi, flăcăi și pușcați din vice, măi, cu potcove de argint care sută la fugit. Ia-mă mânați, măi, flăcăi și pușcați din vice, măi, să undă mușcă. Facă seceri mari pentru secerători tari, să facă seceri mici pentru copilași voinici, și altele mai mărunțele cu mănunchi de floricele, pentru fete tinerele și neveste ochișele. Ia-mă mânați, măi, flăcăi și pușcați din vice, măi, să undă mușcă. Iar morarul merge bun, zărimoara prin cătun, și la cojou mițoși și nu tuna pe doși, la ciocanul un brâu și mai lași un frâu, apoi te alerga, mara cu frâu lega și înapoi aducea. Și apucat de călcâi de puna pe căpătâi și de cu ciocanul șele de puna pe măsele. Ia mâna, băi, flăcăi și...
M-a dat Dumnezeu an hol de mândră cu fie masă, tot cu mesele întinse și cu fețele aprinse, tot cu casele îngrijite de buni oaspeți locuite. Și la anul să trăiți, să vă găsim înfloriți, ca merii, ca perii, mijlocul verii. Ia mai mânați, băi! Și vremuiește și murguțul ce împădește. Murgu trebuie potcovit cu potcove decorat și cu cuie de cârnați. Zică gazda ce mai zice, noi de aici nu ne-am duce, fără cion, fără sinare, super să cât de tare, că de aceea știm care. Ia mă mânați, băi, plătești! Bravo, extraordinar! Mulțumesc din suflet, mulțumesc din suflet și vouă. Hai să mă duc și la ceilalți. Bine, vreau măr! Să l-am băgat calul, hei! Dacă nu stare echipați cai, că domnule este mic. Cette veillée de Noël et le 25 décembre redonne aux Collines 2 Chants de Noël toute sa fonction sociale de communication et d'échange. Il est vrai que le côté spectacle des Collines 2 aujourd'hui leur fait perdre toute dimension rituelle au profit d'une simple représentation. On est le 26 décembre. C'est pour eux un jour de fête, comme demain, le 27 aussi. Le Puch possède 2 églises orthodoxes. Il est impensable que le chœur de Daniela Giorgi ne se produise pas dans ces 2 lieux. Da, Lorena. Les Roumains appellent cette église Biserică din Deal ou Biserică de Sus, c'est-à-dire l'église de la colline ou l'église d'en haut. Trupul Tău cel Sfânt, Doamne Hristoase, Dumnezeu să fie miel, cetarea păcatelor, iar pentru noi și ca noastră mântuire. Hristos adevărat. Nu are mai frumos nume ca nașterea lui Hristos. În Viflaimul frumos, că la Viflaim Maria, săvârșind călătoria, a născut Fiul ușor al lumii mântuitor, dar popoarele păgâne care nu vor să se închine pe Iisus l-au judecat prin mâinile lui Pilat. Multe mame și
Maintenant, rendons-nous, comme disent les Roumains, à la Basilică din Baltă ou à la Basilică de Jos, c'est-à-dire à l'église de la Flaque d'Eau ou de la Mare ou à l'église du Bas. Le chœur des tout-petits va se produire sous la direction de Daniela Giorgi. Good.
autour des grands maintenant.